Fă bine doar într-o bunăvoirea ta, Sionului, și
Bucură-te, steagă auzitoare spre rău.
asemenea marilor bărbaței Sfintei Trăimi, bucur de dincășie mai tare de toate săbile lumii, bucur de drum de carne în care știu și neînțeles pentru mulți, nu s-a strecurat putejunea păcatelor, bucur de țară în care își află scăpare ce urmărești de patrimi de trupești, bucur de cădeți picându-s, ți se trupul despărcat într-o socru s-a deschis nouă țara făgăduinței, nepotimirii, bucur de cărările tale de moarte ne-a nouă celor morți, după plăceri trupești de care de dragul de strânării, bucur de că nu te-ai temut de groaznică moarte prin sabie, bucur-te că de Domnul și de înțelepciunea așteptăților Lui ți-a fost frică. Bucur-te că cel șate păcat în moarte, până de moarte făcute ție, le-ai prăvălit în iar. Bucur-te iubire că ai venit patima. Bucur-te tinerețe fără urăciuni și viață fără de moarte. Bucur-te sfântă cu vioasă muncinită Maida. Vă-ți întregi treciuri creștinești. Bucură-te, Sfântă Cuvioasă Mucenice Tomaida, vă-ți întregi treciuri creștinești. Cugetare, numele hotărât în fapte vitejești, asemenea oștilor îngerești, veghenea dormită, pusnicească, abținere de la dulce gările vieții, blândețe și bunătate sfântă, Maicuță. Tu copilă de 15 ani, Tomaida, inima ai păstrat și păzit, pentru care veșnic vei auzi și vei cânta în cer și pe pământ. Aleluia! Să vă și pentru
slujirea stăpânului ceresc. Dacă ai fost gata să aperi taia cumpliei și a nesăvârșite iubirii, din sfinte taine cu chiar viața ta de copilă, bucură de asemenea tuturor ucenițelor, bucură de pildă bună pentru toate femeile căsătorite, bucură de steagul auzitoare și tuturor fecioarelor, bucură de căsparna de moarte nu te-a întunecat, bucură de că moartea o ai rușinat, bucură de drum nou săpat în carne și sânge, bucură de că puterea Duhului ai dovedit, bucură de fiica Evei spălată de păcate, bucură de raiul de Mirror.
iar Tu ai urmat în cuge neprihănite tămul rămânând prin înțelegerea de taina rostului vieții creștinești. Bucură-te, chipul de rai al Evei, bucură-te, chip al cuvioșiei, bucură-te, chip al răgăbândirii femeii adultere, bucură-te, chip al tuturor desfrânaților pocăiți, bucură-te pe toți împotriviții chemându-te să te mântuiesc, bucură-te a pământului prea facere cerească, bucură-te jertfă de sânge a goastelui Adam, bucură-te unia celor de jos cu cele de sus, bucură-te cea slavă din fire, dobândirea celor puternice veșnice prin alegere. Bucură-te de post al familiilor încercat de patim, bucură-te unirea bărbatului cu femeia desăvârșită cu răsie, bucură-te Sfântul Cuvioasă, Mucenice Domnoida, vasul întregii înțelepciunii. Bucură-te Sfântul Cuvioasă, Mucenice Domnoida, vasul întregii înțelepciuni creștinești. A făcut Sfânta Treime om după chipul și semănarea sa, dar neascultare și Duhul de strânare l-a scos. Pe acesta din rai, dar prin întruparea și răstignirea cuvântului, Dumnezeu, făptura de lor și carnea dobândit, iar Duhul Sfânt și putința de a încăpea întreagă și curată în slava Tatălui Dumnezeului. Aleluia! Trecând prin foc și prin apă, așa și cu mireasa lui Dumnezeu ai rămas, cu cugetul femeii fiind cu trupul. O minune tare, Hristoase, o bunătatea ta, o iubirea ta de oameni, cea neînțeleasă decât de întreagă înțelepciune creștinească. Bucură-te, Mucenice, că toate ți-au fost îngăduite, dar nu ai fost stăpânită decât de iubirea lui Hristos. Bucură-te că trupul nu pentru desfrânare l-ai păstrat, ci pentru prin sabie și suferință curat lui Hristos l-ai dat. Bucură-te că un trup ai fost cu soțul tău doar pentru a fi o taină al Dumnezeu, în mădulare trupului Hristos. Bucură-te, templu al Duhului Sfânt, chiar și în unire cu cel de jos. Bucură-te că stăpânul cel mic nu te-a despărțit nici de cum de adevăratul și unicul Domn Iisus Hristos. Bucură-te, soție despărțită vremelnic de bărbatul tău, dar prin sabie și moarte. Bucură-te că prin credință, curăție și jertfă te-ai făcut, tămăduitoare tuturor desfrânaților. Bucură-te apărătoare familiilor creștine, bucură-te focul pierzător al duhurilor desfrânării, bucură-te ocolul cel sfânt al bărbaților și femeilor botezate pentru Domnul. Bucură-te că apele toate, toată spurgăciunea pretos, cei ce te cheamă într-o Hristos. Bucură-te Sfântul Cuvioasă, Mucenicito Maida, vasul întregii înțelepciuni creștinești. Bucură-te Sfântul Cuvioasă, Mucenicito Maida, vasul întregii înțelepciuni creștinești. Celor ce se îndepărțâneasă în desfrânare, uitând de pedepsele cu care a fost părșoriți de moarte și de-a satanei. Toți iubiți
iubitori de patimi tru, pentru care cu smerită frică cântăm cel puternic. Aleluia! Aleluia! Hristos i-a fost chipul și nueva, și El te-a făcut precum marea înfătună, picătura tocând stânca i-a sângele tău mucenicesc, fără mântările de sfârnării. Bucură-te, sânge curat, vărsat pentru tămăduirea noastră. Bucură-te, nemăduitoarea, dacină de care judecătoarea celor ce au schimbat harul Dumnezeu de sfârnare. Bucură-te, mângâietoarea celor smeriți și dornici de iertări. Bucură-te, cumplită sabii împotriva celor ce vi sunt pângăresc trupul, piapă de stăpânire și cules mâinile cerești. Bucură-te, străbungătoarea celor ce umblă în calea caine. Bucură-te, foc ce arzi pe sodomiți și gomoreni. Bucură-te, că clemenești întunericul cel veșnic, pe onaniști și pe toți desfânații. Bucură-te că pe toți aceștia ai poți întoarce cu harul dat ție de Domnul nostru Iisus Hristos la viață, dacă se pocăiesc. Bucură-te, baia cea, bucură-te, baia prea sfintei noastre credințe, bucură-te, ochiul cel bun al obiților de patii, bucură-te, cale de mântuire a tuturor rătăciților care doresc într-o Hristos tămăduire. Bucură-te, mâine, prin care ne sprijinim de crucea Mântuitorului. Bucură-te, Sfântă Cuvioasă, Mucenică Măida, voastră între înțelepciuni creștinești. Bucură-te, Sfântă Cuvioasă, Mucenică Măida, voastră între înțelepciuni creștinești. Monții virtuților omenești sunt acoperiți cu slavă Dumnezeu, iar piscul cel mai înalt are cetate de netoborât dragostea, căci Domnul este iubire și din iubirea-i s-a răstignit pentru noi și pentru a împlini de săru și dorință Dumnezeului Tată, cântând aleluia.
toți să ne ai împlinit cu Hristos Sfinte de la Sfântul Botez, neîncetând să aduci Sfânta Cântare. Să răstinește fiecare dintre Sfinții Lui, în viitor.
și-mi dă mie voința ta cea sfântă, ca potopindu-mă cu totul, vrăjmașului, focul călcioritor al patrilor mele trupești, să-l ating cu curgerea sângerii tău, neprihănit în care, rebotezându-mă, eu cel căzut din cele sfinte, să devin chip al Tatălui Ceresc, fiul întors la cele din tâi, și ție recunoscător ca împreună cu toți, să-i cântăm Sfintei Trăi. Aleluia! Aleluia! O Sfânt Taine, Bine Dumnezeu, pentru chipul Său de țărână rugare prin care Hristos să răstignești în fiecare dintre Sfinții Lui, înviindu-i și lucrătorii în ogorul celor sădit, cu lacrimi punându-i sfânte cu iasă, și mucinice Tomaina, caută, caută grabă la rătăcirea minții mele, și-mi dă mie voința ta cea sfântă, ca împotrivindu-mă cu totul, vrășmașului focul, părjolitorul la patrimilor mele trupești, să-l ating cu curgerea sângerii tău, neprihănit în care rebotezându-mă el cel căzut, din cele sfinte să privim chip al Tatălui Ceresc, fiu întors la cele din tâi și ție recunoscător, ca împreună cu Sfinții toți să-i cântăm Sfintei Trăi. Aleluia! Sfântă taină, iubirii lui Dumnezeu, pentru chipul Său, țărână lucrare, prin care Hristos se răstignește în fiecare dintre Sfinții Lui, înviindu-i și lucrător în ogorul cel, răsăticul atât, punându-l Sfântul cuvioasă, și mucenice Tomaida, caută cală de grabă la rătăcirea minții mele, mie voința ta cea sfântă, ca potrivindu-mă cu totul vrăjmașului, focul păjoritor al patrimilor mele trupește la tine, cu curgerea cu sângele tău neprihănit, în care, rebotezându-mă eu cel căzut din cele sfinte, să devin chip al Tatălui Ceresc, fiu întors la cele din tâi și ți-i recunoscător și împreună cu toți să-i cântăm Sfintei Trăi. Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. Egiptul țară pedepsiților, dar și celor dezlăviți din gheara satanei pustiul, celor litor de viață sfântă, crescut în Alexandria, trupul tău de taină, potar și piatră de potignire, pentru tot credinciosul și groapă, fără de fund, spre pierzarea lucrurilor de asfânări, bucur de copil al credincioși creștini Alexandrii, bucur de ascultătoare chipului de ucenicie, bucur de poiată a minților dumnezeite, bucur de floare din care ne
mici, de arșița desfrânării. Baia în care sângele mucenicei ne spală pe toți înainte de a merge la nunta mielului, nu poți afla, pentru aceea să și cântăm plin de nădejde și iubire dumnezeiască. Bucură-te, Sfântă Cuvioasă Muceniță, Tomaina voastră între înțelepciuni creștinești. Bucură-te, Sfântă Cuvioasă Muceniță, Tomaina voastră între înțelepciuni creștinești. Doamne, Sfântă și Fiule și Sfântul Duh, și acum și pururea și vecii vecilor. Amin. Sfântă Mucenițe Tomaida, luminătoarea celor din întuneric, cul îndreptă țirilor de sine, caută și spre a mea ticăloasă rugăciune, căci m-am aruncat în fața Sfintei tale icoane, pe care eu, orbitul de păcatul de sfânări, nu o văd. Ascultă, dar strigarea inimii mele, căci eu pe voi, Sfinții, nu vă mai aud cu totul, fiind asurzit de huietele de veselie și chit. Durile, dragilor, caută tu spre mine, precum ai căutat Mântuitorul Lumii și cu a Lui milă și iubire de oameni am ajuns să mă rog. Eu, Cel ce nu mai am glas, ci cu porci și toate dubitoacele m-am asemănat, în grai și purtări și gaune cuvântători, am făcut Cel ce odinioară în rai le-am dat lor nume și rosturi prin numire. Caută din adinsul spre mine și cu rugăciune tale cele ascultate de Stăpânul și Făcătorul celor văzute și nevăzute, mă sprijinește măcar o zi în războiul desfrânării și prea desfrânării care singur de bunăvoie m-am aruncat. Roagă-te pentru mine, Făcătosul, care i-am întrecut cu mult și multe, fără de nume, ticăloșit pe cei din Sodoma și Gomora, pentru mine ce nu mai aștept decât mânia lui Dumnezeu, căci într-o fădălești m-am zâmbit și într-o păcat m-am născut Maica mea. În vârtejul apocaliptic fiind crescut cu tristețea fiind înfășat, cu laptele satanic al răciunilor dintele vizorului alăptat, înțărcat cu mânie și ură, lipsit cu totul fiind de întreaga înțelepciune creștinească. Tu care nu ai cunoscut cu băloșenia păcatului și nici frica, nici rușinea drăcească, du-o asupra mi sabia Duhul Sfânt și mă despică tu în două și scoate afară de mine Duhul Cel împusit al destrăbălării, al tristeții, al pustirii, al curviei și al preacurviei, a tuturor păcatelor trupești pe care nici dragi nu le mai știu a inventa, al întinării cu pofte urâte înaintea Hristosului meu. Taie de la mine Duhul necunoașterii, al nemilostivirii, al împietririi, al veției, al lăcomiei pântecelui, al iubirii de argint, al crevetirii aproapelui, al neiubirii de frat, sau de dușman, al aprinderii spre cele rele și neplăcute Domnului, al îndrăzniciei ce se cheamă îndrăzneală, și tot cugetul fără de răspuns și nevrednic de chipul iubirii dumnezeiești, dar vrednic de toată munca, osânda și ghienea și de toată pedeapsa cu care Sfânta Treime sândește răzvrătirea și neascultarea cea drăcească spre care eu m-am aplecat învoindu-mă cu totul. Eu sunt sfântă, gingașă, dar mai puternică decât toate oștile diavolești, pomul cel ce se taie. Eu sunt și iată securea s-a ridicat și urmează tăierea și focul cel veșnic. Miluiește-mă tu cea tăiată la trup, dar întreagă cu înțelepciunea și roagă pe bunul Dumnezeu să-mi dea iertare și putere, să-mi dea răgaz, să-mi spăl în sângele tău vărsat pentru mine, în sângele lui apoi cu care am mântuit lumea. Mulțimea fără de număr a nelegiuirilor. Sunt istovit de iureșul acestei trăiri din păcat. Vezi-ne pe mine și pe toți cei mei frați de ticăloșie. Oprește-mă tu la hotarul de taină al pocăinței și smereniei. Crestează-mă cu postul pentru a-mi revărsa în mărturisire fără de frică și rușine păcatele. Vreau să mă mărturisesc mai întâi ție ca unei ferminte rugătoare și gramnic mijlocitoare, apoi cu ajutorul Părintelui Duhovnic, singurului și iubitorului de oameni Dumnezeu. Ajută-mă, te rog, milința cu care a cerut ajutor femeia cananeană pentru fiica ei. Eu sunt și mama și fiica.
căci gazda păcatelor îndreptățirii de sine sunt și am zămizuit blestemății cu care am umplut lumea. Ajută-mă, te rog. Văd crucea ca pe singurul liman și o cer. Te rog și îmi doresc drumul îngust și îngusta intrare în staulul oilor mântuite. Cred și vreau să mărturisesc credința cea dreaptă prin faptele bune ale creștinului ortodox. Dar sunt cu totul neputincios. Te rog pe tine, Sfântă Cuvioasă și Mucinița Tomaida, roagă-te cu din adinsul ca Domnul meu și Dumnezeul meu, Iisus Hristos, să-mi poruncească și mie. Scoală-te, ia spatul tău și umblă. Tu ești scăldătoarea mea, pilda cea bună și temăduitoare a oilor. Pentru rugăciunile tale să fiu și eu temăduit și temăduit și temăduit fiind să revin la viață, pentru a putea sluji și eu. După poruncă, Sfintei Trei, Mare și Preacurată și Prujea Fecioară Maria și votul Sfinților la care mă alergați spre temăduirea Sufletului și a trupului. Amin. Dumnezeule, pentru rugăciunile Sfintei Mucinței Tomaida, ajută mie și mă izbăvește de păcatul desfrânării și ne dăjduiește suflete al meu spre Domnul, că te vei libera de ispita diavolească. Amin. Stăpâne, primește rugăciunile romilor tăi și ne izbăvește pe noi dintr-o toată nevoia. Păzește-ne pe noi sub sfânt acoperământul tău. Cu noi este Dumnezeu, înțelegeți neamuri și vă plecați, căci cu noi este Dumnezeu. Amin. Preasfântul Ascultat Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, pentru rugăciunile Sfintei Mucinței Tomaida și le preacurate Maicii Tatăl tuturor Sfinților Tăi, Doamne, Sfântul Iisus, Fiul Dumnezeu, miluiește-ne pe noi și lumea Ta, până veci de veci. Amin.